Bună ziua, dragi prieteni! Numele meu este Alexandru și vă salut din România. Aș vrea să vă prezint pe scurt situația pe care noi am avut-o în anul 2022. A fost un an plin de așteptări, fiind un an în urma restricțiilor pe care am avut din cauza pandemiei de COVID. A fost un an în care ne-am bucurat foarte mult ca să putem organiza activitățile la scară largă, așa cum am făcut-o până la perioada de COVID, unde am putut să organizăm tabere de vară și copiii să se bucure de aceste tabere. Peste 1000 de copii au avut posibilitatea să ajungă în tabere de vară, să se bucure de această perioadă de jocuri împreună, de activități împreună, de o masă sau de fapt de mesele pe care le aveau acolo. A fost o perioadă foarte frumoasă. Totodată am putut să realizăm activitățile de întâlniri atât cu copiii cât și cu adulții, familii, aparte cu femeile, lucrarea cu bărbații. Pe parcursul anului 2022, peste 500 de familii din programul nostru au avut posibilitatea ca să primească ajutoare, produse alimentare, produse igienice, încălțăminte, lemne pentru foc, dar cel mai mult au avut posibilitatea să vadă că cineva are grijă de ei, că cineva caută ca să-i ajute, că nu sunt lăsați doar în voia sorții. Totodată peste 2000 de copii au avut posibilitatea de asemenea ca să beneficieze de ajutor din partea Fundației Misiunea Fără Frontiere și este atât de minunat ca să vedeți copiii care se bucură, copiii care zâmbesc, căci credem și știm că fiecare copil are dreptul la o copilărie fericită. Este minunat să vedeți acești copii. În programul nostru de ajutorare a studenților, prin programul nostru de ajutorare cu burse, aproximativ 270 de studenți au beneficiat de burse pe parcursul anului 2022 și noi credem că educația va schimba viața, va schimba poate total viața acestor tineri care duc o viață mai grea împreună în familie și ei vor avea familii fericite, ei vor avea familii cu posibilități cu totul altfel decât situația din care ei pleacă. În cele 6 after school-uri prin care Fundația Misiunea Fără Frontiere le sprijine în diferite comunități în România, regulat, peste 210 de copii au beneficiat de o masă de prânz caldă. Totodată, prin ajutorul voluntarilor, acești copii au fost îndemnați ca să nici într-un caz să nu abandoneze școala, ba din contra au fost inspirați cât de importantă este educația, ca să-și poată pregăti temele, ca să continue studiile lor la școală, la licee și în continuare la facultate, unde prin aceasta obținând o profesie care va ajuta pe viitor. Cursul biblic prin corespondență, care îl administrăm aici în România, în anul 2022 au participat peste 3000 de copii și este o bucurie mare să vezi când copilul citește cu adevărat Biblia, parcurge, cunoaște mai mult despre viața lui Hristos și prin aceasta înțelege mai bine și se bucură că el este un copil al lui Dumnezeu. Cel puțin 60-70 de copii lunar absolvesc unul din 25 de cursuri, beneficiind de un cadou simbolic. Totodată, cea mai mare bucurie este că, absolvind un curs, ei cunosc mai mult despre Hristos, despre viața Lui pe pământ și prin asta cunosc cu adevărat ce este Dumnezeu, cât de bun este cu noi. Și este o bucurie mare să vezi un copil care îl cunoaște pe Dumnezeu, caută să-L cunoască mai mult pe parcursul vieții și ne bucurăm, ne rugăm și binecuvântăm toți participanții la cursul Biblie prin corespondență. Aș dori să vă prezint o scurtă istorie de succes, de binecuvântare a unei familii din comunitatea Victoria. Această familie a fost înrolată în programul nostru de ajutorare a familiilor aproximativ 5 ani în urmă, când le-am găsit, ei având 3 copii mici, mama nu având de lucru, tata având doar un serviciu. Datorită sprijinului oferit de către Fundația Misiune Fără Frontiere, pe parcursul acestor 5 ani, familia a demonstrat o creștere foarte frumoasă.
unde copiii au putut să-și continue studiile, copiii mai mari acum merg la școală, cel mic încă este la grădiniță, tata și-a găsit un serviciu stabil, fundația oferind mai multe ajutoare, atât produse alimentare, produse igienice, haine, acoperirea diferitor nevoi urgente, și această familie a putut să-și facă niște economii, în care aceste economii investind în creșterea animalelor. Acum, doar anul trecut, am oferit pentru această familie un proiect special de ajutorare. A fost o seră în care această familie crește diferite produse și aceste produse sunt folosite în mare parte în scopurile personale, unde vara le consumă, totodată la sfârșitul, în luna septembrie, pregătesc și le conservează pentru sezonul de iarnă, unde din nou le consumă, și este un aport foarte semnificativ pentru familia aceasta. Și la sfârșitul acestui 2023, familia va fi retrasă din programul nostru. Și aceasta este una din zecile de povești de succes de care noi ne bucurăm, ajutând mai multe familii nevoiașe. Totodată, anul 2022 a fost un an de tragedie, în care vecinii noștri, Ucraina, au avut de suferit enorm de mult din cauza războiului care s-a început pe 24 februarie. Și noi românii de aici, din România, am fost foarte mult afectați de această situație, și noi, românii, fiind vecinii cu această țară, ne-am sensibilizat foarte mult cu ei și am încercat să facem maxim posibil ca să putem ajuta milioane de oameni care au fost afectați din cauza acestui război. Aproximativ 1 milion de refugiați din Ucraina au trecut prin România și peste 100.000 de persoane au rămas aici și au găsit refugiu în România. Am avut o mare bucurie ca să putem ajuta zeci de mii de persoane prin diferite acțiuni care noi, Fundația Misiunea Fără Frontiere, am realizat aici în România. Peste 90 de porții de mâncare au fost repartizate către refugiați. Peste 25.000 de kilograme de ajutoare au fost de asemenea repartizați la acești refugiați. Am distribuit sute de saltele bisericilor partenere, aproximativ 38 de localități unde au fost cazați acești refugiați. Totodată am avut posibilitatea și onoarea ca să vestim Evanghelia. Peste 3000 de cărți creștine, Biblii în limba ucraineană, au fost distribuiți către acești oameni. Am arătat cel mai important, am arătat dragostea lui Hristos într-un mod tangibil, am arătat că Iisus îi iubește și sunt oameni care sunt deschiși ca să-i ajute, și această posibilitate s-a datorat datorită oamenilor generoși ca dumneavoastră, acei care ați donat, acei care ați binecuvântat, acei care v-ați rugat pentru aceste situații. Chiar dacă anul 2022 a fost un an plin de provocări, voi, sponsorii, donatorii, ați arătat atâta dragoste și generozitate, și noi vrem să vă mulțumim că ați oferit suportul celor marginalizați din Europa de Est. Ați fost atât de buni și sunteți buni. Vă mulțumim pentru tot ce faceți, tot ce ați făcut și tot ce veți face în continuare. Suntem bucuroși să vă avem ca partenerii noștri.